mașini. Întreb sau e de adevăratele? E de adevăratele, chiar spălăm. A, deci chiar spălați? Da. Păi cum spălați? Unde găleată, furtune, chestii? Nu folosim nici apă, nici furtun. Cum așa? Fără apă și fără furtun. Păi înseamnă că nu o speli. Păi la o spălăm, dar o spălăm sub alt mod, o altă metodă. Serios? Da. Dar nu speli și pe mea? O spălăm, cum să nu? Uite cheile, cât mă costă? 25 de la interior-exterior. Și în cât timp o faci? În 25 de minute maxim. Hai să-ți arăt ce trebuie să faci. Și cu ce dai pe ea? E o soluție specială care îndepărtează mizeria de pe tablă. Cu o lavetă se curăță soluția, Așa? cu tot cu mizerie, și cu o altă lavetă se dă luciul. Nu există riscul de zgârieturi și nimic altceva. Ah. Și n-ai apă, n-ai nimic? Fără apă, fără nimic. Și jos aici nu rămâne nicio mizerie? Nu rămâne. Toată mizeria, toate deșeurile rămân în microfibră. E un amestec special, poliester cu poliamidă și tot deșeul rămâne în microfibră. Mă Nu uimești. lăsă nimic pe jos, în jurul mașinii, nimic. Serios? Da. Ștergeți orice urmă? Orice urmă. Și în interior e la fel? Da, la fel și în interior. Se folosește tot la fel. Același procedeu. Cu alte substanțe, probabil. Nu, tot aceeași substanță se folosește. Tot aia? Da. Și dacă am o murdărie pe haine, mi-o șterg și pe aia, așa? Se rezolvă tot. De când a apărut sistemul ăsta? Sistemul la noi în țară a apărut de vreo 6 luni, aproximativ, iar în lume se cunoaște de aproximativ 5 ani. Și cum îl aplicați voi în România? Faci contracte? Da, mai pe contracte lucrăm. Contractul ăsta ce înseamnă? Ce Un minim de mașini pe lună. Deci nu speli câte mașini. una așa. Nu putem Eu spela câte am una. avut noroc acum că te-am văzut. Da. Și ce clienți ai? Ne deplasăm de obicei la clienții care au mai mult de 10 mașini în parcare sau la persoane juridice, tot la fel. Mai mult de 10 mașini trebuie să aibă parcare. Se strâng câte 10 mașini. Minim da. 10. Minim 10, da. De la 10 încolo începe să fie rentabilă afacerea ta. Da. Pentru oamenii care i-am. Cam câte mașini spălați pe zi? În 8 ore, 2 inși, 10-14 mașini. Și cât costă să faci exteriorul o mașină? Una ca asta costă 15 lei, Așa? iar prețurile cresc depinzând de volumul mașinii, de cât de mare este, de tipul mașinii. Da, și ce spălați? Spălați și de alea mari, așa? Da, orice, de la motociclete până la vapoare, șalupe, containere. Vapoare, șalupe? Da. Tiruri? Orice. Tiruri, rachete, orice. A, puteți și te spăla. iei după câți metri pătrați să spunem are exteriorul în Da, mașină? avem un normativ după care ne ghidăm. Și interiorul cam cât e? Prețurile încep de la 10 lei și tot așa se ridică după În funcție de... tipul mașinii, da. Dacă e mașina nouă sau second N-are hand? importanță. Nu? Nu, mașina Dacă mă o să- vezi mai bine îmbrăcat, Vorbim atunci. poate să-și facă omul abonament la tine? Da, dacă se strâng mai mult de 10 mașini într-un anumit parcaj, se face un contract și se prestează serviciul după acel contract. Din când în când te duci tu acolo și Da, speli când sunt mașina. chemat, cu o zi înainte vin și spăl mașinile care sunt... Te întreb și eu acum ceva așa mai special. Un spălat ăsta de mașină are garanție? Are garanție, da, garanția producătorului. Mai nu, te întreb. Dacă tu o cureți acum, o speli acum, are garanție o lună să fie curată? Depinde. Dacă o țineți în parcare, da. Să mă acoperiți, nu? Da. Și vreau să te întreb, ce avantaj are sistemul ăsta al tău de spălat? Economisim timpul dumneavoastră, care costă bani, și economisim resursele de apă. A, că nu speli cu apă. Da. Și dezavantaje sunt? Unul singur. Nu se spală pe ploaie. Păi cine spală mașina pe ploaie? Se mai găsesc care să spele pe ploaie. Corect. Și nu se poate spăla? Nu se poate. Soluția este solubilă în apă. Dar nu-i greu. Nu este greu deloc chiar. Dacă cineva vrea să facă și el chestia asta așa, poate să o facă? Da, Cum? foarte ok. Luând materia primă de la noi. Și voi îl învățați cum să facă? Tot, îl învățăm noi. Îi dăm tot instructajul necesar. Am înțeles. Cam cât câștigă unul care ia materia plină de la voi la o mașină ca asta? să Sincer? spun? Sincer, da. Sincer. Sincer. În jur de 3-4 lei, așa. Per mașină. Așa câștigă și băieții ăștia? Nu chiar. Le dai mai puține? Mai mult? Deci, cu alte cuvinte, poți să iau sistemul de la tine. Da, Da? foarte ușor, da. Și cam câți bani crezi că aș putea să câștig eu pe lună? În funcție de cât doriți să munciți. Cu cât muncesc mai mult? Da. Am Puteți mai înțeles. mulți bani. Aveți voie să cereți inscripția dumneavoastră? Bă, dacă n-ai scris-o, tu șterge, dă-o încolo acum. N-ai scris-o, a? Nu. Vezi că te cunosc după scris. Da.
Ștergeți-o, băieți. E unul care a făcut școală, că văd că a scris dezlegat. Spală, Linuță, mă. Da. Hai, fă-o curată, tata. Da și factură? Dar cum sunt? Serios? Da? Și la șpagă? Poate factura și pe ea. Mi-au dat pe cheltuieli. Mă, băi, să luați vopseaua după ea, da? Stai liniștit. Răspund pentru ea. Pentru vopsea, nu? Da? Bravo. Dar când e prea curată, parcă n-ar fi a mea. Cât timp mai durează? Păi, cam 10 minute, așa. Bine, mă întorc, da? Ok, vă Succes. aștept. Este gata mașina? Oh, gata? Da? Hai. Chitanța Oh, și cheile. antiseparativ. Uite, și pentru băieți. Mulțumim. Și asta rămâne la mine, Da, da? da, da. Mulțumesc. La revedere, Să zi trăiți. bună. E ca nouă.